Ne-am întors, e a doua jumătate a emisiunii Agricultura, o șansă pentru România și o avem ca invitat pe doamna Roxana Vidican, este decanul Facultății de Agricultură de la USAMV Cluj-Napoca. Vă mulțumesc că mai parcurgem aproape jumătate de oră ca timp împreună. Doamnă Vidican, vorbeam despre dezvoltarea rurală. Dumneavoastră probabil nu vedeți în acest moment pe ecran, eu am scris așa. Și de ce mai avem nevoie? E vorba de dezvoltare rurală. S-a potrivit excelent ceea ce credeam eu că o să discutăm cu ceea ce discutăm în mod real. Haideți să discutăm de această dezvoltare a ruralului, pentru că el înglobează foarte multe domenii de acțiune și sunt foarte multe nevoi. Dumneavoastră aveți o experiență, aveți proiecte în domeniu, studenții dumneavoastră sunt implicați. De la Cluj, cum se vede acest lucru? De la Cluj se vede ca un proiect ambițios. În primul rând, dezvoltarea rurală, pornind de la situația de fapt, pentru că noi trebuie să asigurăm sustenabilitatea economică, ecologică și socială a zonelor rurale. Pe de o parte, avem nevoie de inovație în agricultură, de tehnologii moderne și sustenabile de creștere a plantelor. Pe de altă parte, avem nevoie de producții animaliere și închiderea lanțului și valorificarea tuturor acestor produse, care să poată asigura, pe de o parte, sursă de venit pentru cei care locuiesc în zona rurală și care să le ofere și un nivel, hai să zicem, social adecvat. În același timp, o componentă extrem de importantă, dacă vorbim de aspectele sociale, trebuie să fie de cele care vizează incluziunea socială și susținerea grupurilor defavorizate. Corect. Nu-i mai puțin adevărat că nu în ultimul rând, cu totul întâmplător a plăsat la urmă, trebuie să fim atenți la mediu și la prezervarea calității mediului din zonele rurale, prin toate măsurile pe care le întreprindem, inclusiv prin cele care determină dezvoltarea comunităților respective. Eu cred că motorul dezvoltării României rămâne dezvoltarea rurală, pentru că ar trebui să vedem cu toții că numai întoarcerea, și cred că această perioadă pandemică a fost un bun semn, întoarcerea la satul românesc sau mai degrabă la comunitatea rurală, în care cu toții avem rădăcini, s-ar putea să fie salvarea noastră în aceste momente. Dar întoarcerea aceasta trebuie făcută corect științific și o să vă rog să-mi permiteți, vă rog, sau să încerc să spun în permanență corect științific, pentru că vreau să fac precizarea că dorim o abordare științifică a dezvoltării rurale, adică oarecum un echilibru între toate aceste componente, care sigur rolul învățământului superior este primordial. Nu o să putem niciodată schimba mentalități și oameni fără să lucrăm cu tinerii în acest domeniu. Și de aceea v-aș aduce în atenție câteva dintre proiectele noastre care vizează susținerea tinerilor din zonele rurale limitrofe Clujului, evident, vorbim despre Munții Apuseni, vorbim despre parteneriate cu Comuna Mărișel din județul Cluj, în care am încercat să susținem tinerii și pasiunea lor spre școală, despre lectură și apoi spre educație. Am încercat să învățăm că agricultura este poate cea mai prosperă ramură economică cu care ei pot valorifica un peisaj superb și de resurse ecologice deosebite. I-am învățat să aprecieze tradițiile și obiceiurile locului, care sunt conectate clar la natură și la procesele agricole. Și în ultimul rând i-am învățat să fie atenți la sănătate, la sănătatea lor individuală, dar și la sănătatea mediului înconjurător, învățându-i să practice o agricultură sustenabilă. Pentru că, până la urmă, ideea noastră era să-i orientăm pe acești tineri către meserii din zona agricolă. Sigur, și alte comunități rurale din jurul Clujului, și aș da exemplu Comunei Cârda, Ghețari, unde noi avem de-a dreptul un centru de practică al programului de studii montanologie din Facultatea de Agricultură, a constituit obiectul nostru de parteneriat.
Și acolo, împreună cu primăria, am încercat să le arătăm că o sursă importantă de venit este valorificarea plantelor medicinale și a resurselor naturale specifice locului, în jurul căruia s-ar putea desfășura activități aducătoare de venit și care ar putea consolida economic populația din regiunea respectivă. Și cred că faptul că acolo noi ne-am înființat un centru de practică și niște câmpuri experimentale în care avem experiențe de lungă durată, de 20 de ani, arată interesul nostru susținut și necondiționat spre populația din mediul rural și ne întărește convingerea că numai lucrând cu tinerii din zona rurală putem să contribuim la dezvoltarea acestor regiuni. Sigur, sunt multe alte zone în care cadre didactice din facultate împreună cu studenți voluntari au participat la diverse proiecte, la parteneriate menite să atragă atenția asupra mediul înconjurător și protecției lui în zonele respective și să atragă atenția asupra importanței practicării unor meserii în zona aceasta agricolă oarecum. Perfect. Îmi spuneați de acțiunile care le aveți, de pregătire. O să vorbim puțin de certificarea ECO acu și a celor patru ferme ale USAMV, pentru că mie mi s-a părut un pas făcut la timp și în sprijinul schimbărilor care se vor produce în agricultură. Îmi spuneați așa, dezvoltare, indiferent că e urbană sau rurală, fără educație nu există. Poate că autoritățile... Toate, nu contează în ce etapă politică a guvernării ar fi, dar autoritățile ar trebui să conștientizeze mai mult și să stabilească planuri concrete de acțiune. Și acum avem o șansă, pentru că ministrul agriculturii e de la dumneavoastră, de la Cluj, e domnul Adrian Oros, ministrul educației e rectorul USAMV București și împreună cred că s-ar putea face foarte multe lucruri. Numai că când ai de condus niște ministere, uneori poate că ar trebui să fie ajutați, recunosc și de alții, pentru aceste strategii. USAMV Cluj, ținând cont de poziția, hai să o numesc cu ghilimele privilegiată, ați dat ministrul agriculturii, împreună cu ministrul, cu domnul Câmpeanu, da, cu ministrul educației, se poate face ceva mai mult în așa fel încât să fiți ajutați? Ați început acțiuni, aveți proiecte în derulare, vorbeați de Mărișel și nu numai de Turda, Ghețari, da, sunt multe. Putem face un cadru organizat la nivel național, că nu sunt mai prejos, știu asta, nici colegii de la Iași, nici colegii de la Timișoara, toți se implică cât pot. Cum facem să devină așa un fel de emulație națională și nu mă feresc de cuvinte? Cred, și eu am mai spus acest lucru de câteva ori, cred că noi, și dacă tot ați amintit mai devreme de medici, ca și medicii, ar trebui să... fim gestionați atât de Ministerul Educației, dar și de Ministerul Agriculturii. Poate că acest lucru ar ajuta din multe puncte de vedere, întâi pentru pregătirea unei resurse umane de calitate, apoi pentru parteneriate cu agenții economici, fie că sunt fermieri, fie că sunt instituții sau alte entități care lucrează în domeniul agricol și care ne-ar putea asigura locuri de instruire practică pentru absolvenți, dar și parteneriate și dezvoltarea învățământului mediu și parteneriate cu liceele agricole. Poate că regionalizarea și responsabilizarea universităților și alocarea unei universități a liceelor agricole din zona respectivă ar fi calea de întărire a acestei legături între liceele agricole și universități, de formare a resursei umane după aceea calificate, fie mediu, fie înalt calificate. Zic eu însă că acest lucru se poate face doar dacă cele două ministere vor gestiona împreună universitățile de științe agricole. Aveți perfectă dreptate și fără să nu încerc să supăr pe nimeni, universitățile pot fi un tutore pentru liceele din zonă, din zona arondată, pentru că în felul acesta copilul care poate deveni agronom, medic veterinar, da, specialist în management, în marketing, nu contează, e luat de mic, e îndrumat spre un liceu, mai ales dacă provine, să spunem, dintr-o familie de fermieri și apoi
poate că nu se întoarce în gospodăria proprie, poate își dorește mai mult și îl preia facultatea din mers. Ar fi extraordinară această dublă coordonare, n-aș numi o subordonare, această dublă coordonare în domeniul USAMV-urilor din România. Doamna Roxana Vidican, până când cei doi miniștri, colegi de domeniu, se vor așeza la o masă și vor concluziona că printr-o modificare, nu știu, o ordonanță de guvern, ceva de genul ăsta, se poate face acest lucru. Haideți să ne gândim puțin la viitor. Știm cu toții că vine peste noi Green Deal-ul, da, Pactul Verde, care în agricultură înseamnă foarte mult. Ei bine, nu cu foarte mult timp în urmă, ați început din 2017 conversia la bio, cele patru ferme ale USAMV Cluj-Napoca sunt certificate în acest sistem bio. Știu că a fost și costisitor, n-a fost ușor, condițiile sunt multe, dar dacă dumneavoastră ați reușit pentru cele vreo 970 de hectare câte aveți, cred că se poate și la un alt nivel. Cât de laborios e acest proces, ce avantaje aduce, pentru că sigur, după certificarea bio și produsele sunt vândute pe altă filieră. E rentabil? Știm că e mai costisitor să produci bio. Cât privește agricultura bio, de la bun început trebuie spus că ea nu poate fi practicată oriunde și de către oricine. Și n-aș vrea să jignesc pe nimeni, aș vrea să explic ceea ce... Vă rog, vă rog. Anterior, nu poate fi aplicată oriunde pentru că agricultura bio are nevoie de echipamente care să suplinească produsele de combatere a bolilor, a buruienilor, a dăunătorilor. Este deci costisitoare. Mi-e greu să cred că un fermier poate să-și procure prin resurse financiare proprii mașinile pe care noi le avem la ferma pe care ați menționat și care realizează cu ajutorul unei camere combaterea buruienilor fără să rănească rădăcinile plantelor, spre exemplu. Deci asta pe de o parte. În al doilea rând, trebuie fermierul să aibă cunoștințe suficiente de agricultură încât să poată suplini produsele chimice de combatere cu unele care să asigure același nivel de eficiență, dar care să fie admise în agricultura bio. În al treilea rând, poate unul la fel de important, este ca condițiile de sol, și mă refer la gradul de împuruienare, la gradul de atac de boli și dăunători, să poată să permită renunțarea la pesticide contra unor metode biologice de combatere a tuturor bolilor și dăunătorilor din culturile respective. Sigur, nu-i mai puțin adevărat că fermierul care dorește să practice agricultură bio trebuie să știe că există soiuri și hibrizi, adică material biologic, care poate să-și valorifice întregul potențial de producție într-o cultură bio și este deci certificat pentru a putea fi folosit într-o cultură bio. Cu siguranță toate aceste eforturi pe care un fermier care practică agricultura bio le face se regăsesc într-un preț mai ridicat al produselor biologice. Până la urmă ar putea să devină rentabil în timp o asemenea fermă biologică, dacă fermierul înțelege că nu trebuie să facă doar producție agricolă, ci trebuie să închidă lanțul de producție, să facă și zootehnie, să facă și produse agroalimentare pe care să le valorifice, că îi asigur să le facă un marketing adecvat și poate și mai important decât toate acestea la un loc, să educăm cumpărătorul spre a citi etichetele produselor și spre a aprecia produsele bio în ciuda prețului ușor mai ridicat pe care acestea le pot avea. Deci toată lumea trebuie să se implice, de la producătorul de produse biologice, la cel care comercializează și la cel care cumpără, și nu-i mai puțin adevărat că un rol important revine presei și media, care trebuie să cumva să determine accesul la informații științifice legate de agricultura biologică peste tot. Deci e un complex de factori. Noi am reușit, cu mândrie spun acest lucru, că am reușit să avem o fermă biologică la Cojocna, să avem produse biologice pe care le comercializăm prin magazinele proprii, cu care ne mândrim și care sunt deosebit de apreciate deocamdată pe piața Clujului, dar sperăm că această piață se va lărgi.
Doamnă Roxana Vidican, am amintit eu, dumneavoastră ați explicat mai pe larg avantaje și, evident, costuri pentru agricultura bio. În context, vreau să menționez părerile unor fermieri, de fapt foarte mulți dintre fermieri, mai ales cei de cultura mare, se arată extrem de îngrijorați de normele tot mai restrictive în privința folosirii substanțelor de sinteză în agricultură. Da? Mereu se vorbește că nu se poate în România fără glifosat, că nu putem fără neonicotinoide și totuși tendința, trendul, direcția e spre cât mai mult verde. Cum le putem răspunde acestor îngrijorări ale fermierilor, mergând, doamnă Vidican, pe partea de cercetare? Uniunea Europeană, și nu o spun eu, o spun cei care răspund de cercetarea europeană, Uniunea Europeană recunoaște că a rămas puțin în urmă, jumătate de pas în urmă față de alte țări unde cercetarea agricolă e mai avansată. De exemplu, de la USAMV Cluj, împreună cu celelalte, mai sunt institute, stațiuni de cercetare. Ce putem face? Cum putem să ne aducem noi o bucățică de contribuție în așa fel încât să simțim că o să ne fie mai bine în perspectivă? Substanțe noi, tehnici mai prietenoase cu mediul, mai puțin invazive? Atunci când susținem anumite reglementări care vin probabil de la Uniunea Europeană, suntem datori să le argumentăm științific. Am spus de la început acest lucru, că e importantă legătura cu partea experimentală, cu zona științifică a profesiei noastre. Sigur, cercetarea agricolă nu este încă suficient finanțată, dar ea, atât cât este, împreună cu universitățile, care Universități de Științe Agricole au o componentă importantă de cercetare. Cercetarea științifică așadar trebuie să răspundă acestor probleme și trebuie să găsească soluții pentru interzicerea unor substanțe, locuirea cu altele noi, apariția unor tehnologii nepoluante, reducerea emisiilor de gaze cu efect de seră, practicarea agriculturii biologice. Sunt obiective prioritare care stau în fața cercetării agricole. Deci, în opinia noastră, gestionarea corectă a cercetării se face pornind de la niște obiective prioritare în conformitate cu reglementările Uniunii Europene, adaptate condițiilor pedoclimatice din România. E important să reținem că în agricultură discutăm de condiții diferite, de sol, de climă, discutăm de grad de buruienare diferit, de rezervă de buruieni, de rezervă de dăunători, lucruri pe care noi trebuie să le susținem cu fermitate și cu argumente științifice. Și sigur, în această activitate de cercetare, un rol deosebit de important revine agenților economici privați, care trebuie să susțină eforturile agriculturii, eforturile cercetării agricole și vorbesc aici de zona de inputuri agricole, de producători de inputuri care trebuie să fie alături de noi și să susțină cercetarea agronomică. Doamnă Vidican, se spune și s-a demonstrat, sectorul zootehnic e un sector care produce o bună parte din emisiile poluante pentru planetă. Și mă gândesc, de exemplu, la gazul metan. Dacă ne-am decide toți să devenim vegetarieni sau vegani, credeți că suprafața agricolă, și în România, de exemplu, ar fi suficientă pentru câtă nevoie de hrană am avea? Pentru că am văzut un documentar în care mi se explica că într-o 100 de grame de carne sunt mai multe proteine decât în nu știu ce cantitate echivalentă de vegetale. Adică am avea destulă hrană să ajungem undeva în final toți atât de verzi încât să producem noi clorofilă, nu știu, fotosinteză să facem noi? E o întrebare extrem de interesantă, nici nu știu dacă o să pot răspunde, pentru că sunt multe întrebări incluse într-una singură. Hai să ne oprim întâi la emisia de gaze cu efect de seră și la incriminarea zootehniei, la creșterea animalelor, de creșterea emisiei de gaze cu efect de seră. Metanul acela se echivalează în bioxid de carbon și așa mai departe. Mi se pare... N-aș spune fals, e prea dur cuvântul, dar mi se pare ușor exagerat. Și mă întorc la partea următoare a discursului dumneavoastră legat de modul în care ne alimentăm. Păi, sigur, fără a fi un specialist în domeniu, dar totuși am ceva cunoștințe, aș spune că în hrana omului e importantă proteina animală, cum este și proteina vegetală. Că proteina vegetală
chiar dacă e de bună calitate, nu poate suplini proteina animală și rolul acesteia pentru dezvoltarea corpului, a creierului, etc., creșterea și dezvoltarea organismului. Deci nu cred că am putea trăi fără proteina animală și fără creșterea animalelor. V-aș mai pune o întrebare. Ce facem noi cu agricultura biologică dacă nu avem voie să fertilizăm și nu avem gunoi de graș sau de ovine sau de păsări să putem folosi pe câmp în locul fertilizanților chimici? Corect, deci, corect. Suntem într-un cerc vicios. Eu aș spune că elementul sau că nota generală trebuie să fie una de moderație. Corect. De echilibru. Ar trebui să abordăm, să abordăm cu moderație oricare dintre aceste elemente sau poate, și aici revin la un concept foarte drag mie, care nu ne aparține, care este preluat de la National Institute of Fertilizer din Statele Unite, poate să respectăm principiul celor 4C, adică aplicării, și aici discut despre tehnologii, despre orice corect, timp, moment, loc, mod. Deci, dacă facem toate lucrurile acestea corect științific, cred că planeta nu este în pericol. Dezechilibrele la nivelul emisiilor de gaze cu efect de seră, dezechilibrele climatice, tot ce se întâmplă, sunt legate de neaplicarea principiilor științific corecte în anumite domenii. Dar nu cred că vom putea renunța revenind la întrebarea dumneavoastră la zootehnie. Nu cred, din multe puncte de vedere. Bun, acum dați-mi voie să spun eu așa. Aș vrea să discut cu dumneavoastră foarte mult, dar sunt două motive care mă împiedică, de aceea vă propun să continuăm discuția altă dată. Unul e că se termină în curând emisiunea, doi e sesiune, cred că și la dumneavoastră și sunt atâtea de făcut în această perioadă. Mai avem două minute, doamna Roxana Vidican, din această emisiune. Din punctul dumneavoastră de vedere, care ar fi o prioritate pe care ar trebui să o abordeze? Cine poate să abordeze în dezvoltarea agriculturii și a ruralului? Sunt multe, dar care ar fi, poate, una stringentă? Din punctul meu de vedere, nici n-aș putea să dau la răspuns, resursa umană. Atenția asupra resurse umane, pentru ca să fie aceasta capabilă să valorifice toate instrumentele puse la dispoziție de tehnica modernă. Resursa umană este motorul dezvoltării agriculturii de nivel științific, contemporan, actual și sustenabil. Corect. În același timp, ca să fim într-un termen la modă. Perfect. Dați-mi voie, doamnă decan, să amintesc încă o dată la urmă de platforma Agrim. Pe site-ul agrim.ro e o inițiativă USAMV Cluj. E un cerc de prieteni și specialiști. Dacă vreți, pe agrim.ro puneți întrebări și găsiți răspunsuri. Vă mulțumesc, doamnă Roxana Vidican, profesor, doctor, inginer Roxana Vidican, decanul Facultății de Agricultură de la USAMV Cluj. Promit că după ce trecem toți cu minți și cu bine prin sesiuni, o să ne mai auzim într-o emisiune, fără să abuzăm de timpul dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru faptul că v-ați rupt o oră și ne-ați dat din timpul dumneavoastră. Și eu vă mulțumesc. V-aș invita mâine și voi bine alături de noi. Vom fi în sudul țării la întâlnirea la Ziua Grâului, la Ziua Rapiței, împreună cu Asociația Producătorilor de Porumb din România. Știm acest lucru, să încercăm să ajungem și acolo, să spunem că nu va ploua. Mulțumesc, decanul Facultății de Agricultură de la USAMV Cluj, doamna Roxana Vidican, a fost invitatul emisiunii Agricultura, o șansă pentru România. Și nu uitați de platforma agrim.ro, vă ajută să vă rezolvați cel puțin o parte din probleme. Mulțumesc pentru că v-ați uitat la emisiune, ne vedem și mâine seară. Pe curând!